Salutare tuturor, eu sunt Dodge Plays, alături de BKNKRSH și de AliXD, iarăși cu AliXD. Ne jucăm tot Roblox, ne jucăm Design It. Trump, Ne vrem Titan să ne Twin, da. vechinezești? Ok. Yay! Da, eu O să vă las în descriere canalul Vintage! lui... Perfect! sau de ceva, o să vă las în descriere canalul lui, nu știu ce înseamnă Vintage. Știu. Eu știu. O să vă las în descriere canalul lui Bacon Crusher. Da, Chiar dacă Așa. am făcut promovare, dar nu contează. așa nu are. Ale n-are canal. Ba da. Ce înseamnă Vintage? Pe bune. Nu-i spune, nu-i spune, nu-i spune. Spune-mă, E- spune. Nu-i spune. Ești... Doamne. Zi-mă ce înseamnă Vintage. Lasă-l. Zi-mă ce înseamnă. Ești prost. Ale, zi ce înseamnă. Nu Ești înseamnă, prost. sunt prost. Ești prost. Asta înseamnă. Hai mă, zi ce înseamnă Vintage. Nu zic. De ce? A, și acum îl găsesc, Equinox-ul ăla care nu-l găseam eu. Cea mai tare melodie. Ok, merge. Da, acum nu știu ce înseamnă Vintage, o să scriu Vintage la căutare și o să-mi dea. Ia să eu că o să spun asta. Ce ăștia nu vor să spună că sunt neștiințiți. Dați-mă ce înseamnă Vintage. Oh, fain. Și acum că mă gândesc, nu pot să-ți explic. Nici. Da, bine. Faces, ia. Vintage, pe bune, chiar n-am mai auzit de cuvântul vintage. Auzi, dar habar n-ai ce înseamnă. Da, am auzit, dar habar n-am ce înseamnă. Mă, o să vezi cât de vintage. Da, cam așa face dat. Da. Vintage. Nu pot să-l fac să arate mai vintage de atât. Pink. Ok, trebuie să vă arăt asta. Nu e bună. Ok. Submit design. Gata, deci trebuie să mă vedeți. Îmi place chestia asta. vreau Arăt să mai- foarte vintage. Habar n-ai ce e, cum poți arăta foarte vintage? Nu știu, dar... Trebuie să mă vedeți, dați mai repede să mă vedeți. Mai am 440 de ăștia. Dați cum, dă mai repede să mă vezi. Stai să-mi găsesc o față. Shiny Teeth. Smog. Gata. Ia, hai, vreau să vă dă să mă vezi pe mine. Ce faci? Îți place Datcu? Ale, unde ești? Vino să sar pe tine. Datcu, Aoleu. Din Datcu, nou. Nu, dar zis că nu vreau. Datcu, îți place Eu de ți-am mine? zis că no offense. Sunt asta neagră. Îți place? Ai scris vintage și ai luat costumul de la pantaloni, nu? Da. Îți place, nu? Haide, mă. Ce-am? Stai puțin. Gata, zbor. Mi se vede curgul. Ce bine se vede. Și aia e pe Domino și ceva ce facem. A început. Hai să mergem la bar, să... Eu zbor! Eu mă duc să înot. Și eu, vin. Să nuți. Hai să ne jucăm chestia aia de lângă not, nu știu cum e. Trebuie să-l scufunzi pe prietenul tău în astea, cred. Stai, ce-am zis? Eu cred că trebuie să faci asta. Hop! Dar nu mă joc ăsta de aici. Asta Op! știu. Eroină. Trebuie să faci asta. Stai pe unul până începe să dispară. Apoi te muți pe altul. Really? Uite așa. Sau faci asta. La mine merge fiecare dată. Da, vezi? Ale, Dar ești cum? gata? Hai să ne jucăm cu mingile astea. Eu am încercat Ex. să scot în afară. Ești gata, Ale? De mult. Aoleu. Primul. Hai să vedem. Ia uite-o. Salut, Ale. The fuck? Nu. S-a răscat. Vin după tine. Așa fecești cu mine, avea un cap de girafă. Ale, vin după tine. Ce faci? Nu o Ale, să zbor.
Eu o să zbor întreaba mea. Da, mă, dar măcar zici și mie acum, uite, nu mai am zis să mă schimb. Ce înseamnă vintage? Și că nu mai ai timp să te schimbi. Hai, eu zbor. Zi-mă ce înseamnă. Eu te că nu știu cum să-ți explic. Dar... Vintage. Ceva mai vechi în pana mea. Gata. Ceva care a fost în Tu ești modă. o fată! Deci, practic, tu ești o fată neagră cu păr roz. Ce Eu. dracu-i vechi în asta? Păi dar nu știu ce înseamnă în puii mei. Pe mine o să mă votez de toți, eu o să votez pe dat. Eu votez pe ale. Cum am făcut din mâinile alea. Parcă vezi că tot eu câștig. Da, cu dracu ar fi să câștigi tu. Dar cu care da ești rage. Azi da rage. Eu sunt ăla de lângă aia. Eu sunt ăla care am un smug face. Dat cu, avem aceeași față. Am votat. Dat cu, avem aceeași față. Eu? Da, aveam aceeași față. Aveam. Nu aveam, am avut. Hai să vedem cine a câștigat. Parcă vezi că am câștigat eu. Poate vezi că am Mă pare că câștigat să eu. câștige... And the ăla cu winners 7. are... Ia? Eu! Ha! Cu plăcere, dat cu că ți-am dat și ție. Păi și eu ți-am dat ție. E, Cred că ăla a mersi! fost, dacă nu te votam eu, eram egal, știi? Da. Și tu mă votasei pe mine. 20 plus 50. Dar ce am făcut, mă? Bugetul Eram meu- neagră. Ce am făcut eu? Eram frumoasă. Bugetul meu, Arăți ca dracu! bugetul meu e acum Zici așa. că ești Nicki Minaj în pana mea. Da, la asta mă gândeam și eu. Mor. Dar chiar avem smart face amândoi. Vezi? Hai cât de smart sunt. Mie-mi place că pe calculatorul meu se vede... Neon! Oh, ha, ha. Oh, Asta știu. Fuck! ce să votate. Fac. Și apoi dăm... Fac. Am scris neon. Nu mă, ce scumpe sunt chestiile neon. Da, pe ce am luat eu una e 500, ești nebun? Ce, bă, pleacă de aici. Eu să mă fac negru ca să fie neonul aprins. Să se vadă neonul. Da, vreau să se vadă. Trebuie să- Neon green. Tu mai filmezi? Da. Și o să-l pun. Evident, că altfel nu-l filmezi degeaba. Stai, tu ești Cezar. Păi și te gândi și tu. Ce Eu cred că am terminat. Cred. Stai. Mai am la accesori. Nu, la faces. Așa. E aceea mai Eu aici. stau. Gata. E, Nu, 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 Ce? nu, nu, n-am pus față edit. Și că gata. Nu, n-am pus față. serios, aveți atâta timp și voi deja sunteți gata. Păi n-ai ce să faci așa. Eu am. Mm. Ok, la accesories. Mai vreau să mă uit pe aici. Vreau să mă uit după o barbă. Există vreo barbă pe aici? Evident. Dar nu e la accesori, e la față. A, nu vreau. Stai, am scris green cu GRN. Gata. Și m-a mai rămas 420. Nu-mi place. Eu mai am 1055. Mi-a rămas. Păi da, tu cât buget ai? Ce? Tu cât ai bugetul? Deci am 932 acum și am cheltuit 928. În total cât ai? Păi 932 cu 928, nu știu unde scrie bugetul. Deci tu ai vreo aproape... Tu ai 1900 Da, probleme? sau 1850. Uite, dat cu, îți place? Nu știu. A, tu că mai editezi. Deci ai fața ca și cum ar fi din Minecraft. Da! Ai, mamă, ce mi-a strigat în urechi. Ok, Dar mă stați dau urechi puțin. din cauza ta. Blue. Nu știu ce am scris asta, te-am scris. Știi ce zac când zbiere? Acum mi-am dat seama, ce zac când zbiere, știi ce e epilepsie? Mm. E fix același lucru, numai că pentru urechi. Acum am observat.
Că atunci când Cezar nu e aici, toată lumea face liniște. Adică Da. noi. Fiindcă și deoarece noi nu suntem ca el. Nu țipăm. Da. Noi, spre deosebire de el, am trecut în faza locală. Picat acum omul. Gândește la o ftică. Înmulțește de 10 ori. Mm. O să obții ce are Cezar acum. Ce zis-o? Am bani pentru asta? Da, am. Dar nu o să-l iau. Mamă, dacă mai aveam doar puțin. Ca să iau căștile astea Neon Future. O, stai, dacă îmi dau asta jos și îmi pun astea. Nu, dar arată nașpa. La locul ăla. Oleu, oleu. Nu-mi place părul. Da, uite-o filmul ăla, nu se mai întoarce. S-o fi dus. Se tot schimbă melodia. Venit. Ah. Care erau șansele? Acum aproape am s-a revenit. terminat. Acum a Submit. revenit. Gata. Bă, i-a dat cum o vezi? Unde? A. Ia sigur că o să fii verde. Voiam să am Ah, și să-mi pun și aripi. Cum? Accessories, wings. Eu n-am bani pentru ele. Costă 600. Gata, am terminat. Ia, ale. Ultimele Salut. secunde. Nu Da, e. Mamă, fix o secundă, te-am văzut. știu. Mamă mia. Uite, Ok. mă vezi? Asta e Eu sunt ultimul. singura mai normală în Ăsta, ăla pana m-a mea. copiat. Ăla Ba din nu, stânga de uite-te tot. la mine. Ăla din stânga de tot m-a Eu copiat. sunt singurul Te-am albastru votat. dintre toți verzi. Eu votez pentru ale. Eu votez Am pentru votat pe Datcon. Știi că tu arăți absolut la fel aproape ca ălălalt din stânga, nu? Ăla m-a copiat. Da, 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 da. Am terminat primul. Da, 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 da. Toată lumea te crede. Toată fucking. Eu am terminat primul, poți să uiți pe video. Da, Cezar, da, am înțeles. Mie îmi place că am fost singurul albastru printre toți verzi. Având în vedere că neonul e un albastru foarte descris pe alb. Da. Nu verde. Ia And the și... winners are, pun pariu că e dat cu pe primul loc. Nu! Cum s-a întâmplat asta? S-a întâmplat! S-a S-a întâmplat! întâmplat! Ale a câștigat! Cum Din dracu să nou! Și Cezar a ieșit pe 3! Wow! Ok, și cam atât a fost videoclipul de azi, am Bun. filmat. Cât am filmat? 12 minute. Puțin! Cam atât a fost și cu videoclipul de azi. Eu am fost Dodge Plays. Datcu a fost Datcu. Ai fost Dodge și atât. Exact. Că Blaze vine la partea cu gaming-ul. Doar ca să fac Da. știi. Da, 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 da. El El a fost Bacon Crusher, Deci e Medium fan Wow, în pana perfect. mea. Da, închidem acum. El a fost Bacon Crusher, a fost Alex D, ne vedem data viitoare, pa!